Bună ziua, bine v-am găsit. Astăzi suntem pe 28 aprilie 2024 și încep să confecționez bocili respective. O să bocili naturale, adică natural, nu sunt naturale, sunt artificiale, dar le voi face din ceară. Avem aici matrița care ne va folosi pentru a face aceste mici cupule. Pentru acest lucru, prima dată când încep lucrarea, le pun la înmoiat. Un alt aspect important este să aveți ceară la dispoziție și vă arăt aici. Am astfel de ceară care este calitate superioară și aici am o ceară calitate inferioară, da? Și această ceară de calitate inferioară poate fi adusă la această calitate. Foarte simplu. Eu de-a lungul timpului am tot încercat tot felul de metode de a prelucra ceara și cum să ajung la o ceară cât mai calitativă. Între timp am curățat aceste linii, așa să le zicem, niște linii care vor prelua aceste cupule de ceară pe care le voi face. De menționat este că cupulele de ceară le fac exact în ziua în care le introduc în stup. Deci aici, în această cană sau recipient, voi pune ceara respectivă. Voi pune aceasta. Mai adaug și ceara de calitate inferioară. Așa, deci introdus în apă. Și o să vedeți ce frumos o să iasă aceste cupule. Consider că această ceară este suficientă. Acum o să o pun frumos pe foc, la o temperatură exact cum e aragazul până acolo, să se încălzească și ceara se va topi în apă. Profit de acest lucru, fiindcă ceara se va ridica la suprafață, iar apa se va lăsa jos, iar mizeria se va lăsa pe fundul cerii. Deci vine stratul de ceară, stratul de mizerie și apa. Astfel poți foarte, foarte ușor să cureți ceara. Acum o să-l pun pe foc și când se va topi, va fi gata de confecționat acele cupule de ceară. Continui după ce ceara s-a topit. Am aceste matrițe, iată, și am primele cupule formate, iată așa arată, o cupulă foarte frumoasă. Așa, după ce scoatem de pe matrițe prima cupulă, introduc matrița în ceara topită. Introduc o dată, aștept un pic, mai introduc o dată, mai aștept un pic și încă o dată. De trei ori. După aceea o bag înapoi în găleata cu apă să se răcească. Între timp s-a răcit și următoarea cupulă. O iau frumos și iată avem o cupulă de ceară. Vedeți, chiar dacă am folosit ceară de calitate inferioară în amestec cu cea superioară, ceara este superbă. Cupulul este perfect galbenă din cauza că toate sedimentele din ceara respectivă s-au lăsat pe fundul acestei căi. Hai să mai facem una.
ce bagi odată, lași un pic, mai bagi odată, mai lași un pic, focul este oprit și încă o dată și introducem în apă să se răcească. După care trecem și scoatem pe următorul. Ia, o cupulă foarte, foarte frumoasă. Eu am de făcut aproximativ, câte am calculat, vreo 30, după care vă arăt exact cum le voi lipi de acele linii. Are o treabă mai migăloasă așa, dar creșterea reginelor este migăloasă în general. Trebuie să ai multă răbdare. Asta dacă nu vrei să dai acolo 100-150 de lei pe o regină împerecheată. Asta este doar etapa în care pregătești totul. După asta urmează introducerea în stuc, plus că mai este nevoie de, să zic așa, transvazarea. Aș putea să zic ceva despre transvazare, fiindcă n-am cum să o filmez, dar pot să vă explic cum decurge. Deci se ia o ramă dintr-o colonie puternică, eu prefer cele mai puternice, sau să spunem că aveți o regină care vreți să o multiplicați și atunci se poate lua o ramă de acolo. Eu nu selectez o anumită ramă, ci să fie mai negre la culoare, în care se găsesc larve de toate culorile posibile, de toate vârstele posibile, și voi selecta cele mai mici larve, acelea sunt cu lăptișor transparent și abia o picătură de lăptișor. Așa. Iată, o să fac așa și larvele. După aceea trebuie să găsești o ustensilă cu care să te obișnuiești tu. Fiecare om poate transvaza cu o anumită ustensilă. Eu le prefer pe cele chinezești. Există un set profesional de transvazare pe care le prefer eu. Mi se pare că am la îndemână un astfel de set. Să vi și arăt. Aici este acel set. Nu l-am mai deschis de ceva timp. Așa. Dacă nu umbli cu aceste lucruri mai des, nici nu știi să le mai folosești. Așa. Iată, asta folosesc eu cu acest tip de... Stați să se vadă. Așa. Cu acest tip de ustensilă mut eu larvele. Este foarte flexibil și îl iei foarte, foarte ușor. Așa funcționează el. Bagi sub larvă, din partea din spate a larvei, cum ar veni, fiindcă ea stă curbată, ușor curbată, fiindcă larvele mici nu sunt foarte curbate, așa ca o banană. După care vine și o lași foarte, foarte ușor pe fundul celulei. Asta folosesc eu, cu asta m-am obișnuit să
Multe larvele. Deci este o unealtă foarte importantă. Punem la locul ei. Am încercat de-a lungul timpului tot felul de metode de a muta larvele, dar cel mai ușor a fost cu acel set profesional. Bun, eu o să revin acum după ce termin de făcut cele 30 de cupule de ceară. Iată, superbe! Ies foarte faină și la dimensiune corectă, să zic așa. O să revin când o să le atașez pe linie. Bine, continuăm. Am schimbat unghiul, fiindcă mi se părea, cred că am stat în față la cameră când am făcut această operațiune. Deci introducem, mai facem câteva cupule de gen. Și să le adăugăm pe lațul porboci. Iată așa, foarte ușor se desprinde. Și avem încă o cupulă. Acum să aduc o linie că asta este linia pe care voi atașa aceste mici cupule. Cu această linguriță prefer să fie din metal și o să iau câte o cupulă, iau ceară, introduc în acest portboci și se va lipi cupula frumos. Punem așa. Foarte, foarte fain. Merge treaba. După ce termin de lipit, le voi introduce la colonia care va crește aceste cupule. Prima dată va trebui curățate de către albină. Ea o să redimensioneze un pic gura, da? Gura cupulei aici o să fie redimensionată de către albină, o va pregăti. Bun, deci cam asta este esențialul. Sper că s-a înțeles cum vin puse, deci ele nu cad. Poți să le întorci, nu e nicio problemă. Cam atât. Până data viitoare, numai bine. Le voi duce la stup și acolo mai am câte ceva de adăugat. La asta în următorul film.